Salut, sunt Smog de la țacapaca.com. Astăzi o să vă explic cum să schimbați culoarea unui obiect. În cazul de față vom schimba culoarea acestei mașini. Ok, haideți să începem. Selectați pentul, da, din partea stângă a ecranului, vedeți, această peniță, țineți apăsat pentul. Și vedeți să aveți setările cum le-am eu aici sus, da? Ok, acum dăm Ctrl Plus pentru a ne apropia de obiectul pe care vrem să-l selectăm pentru a-l modifica. Ok, țap, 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 țap. Punem un punct, da? Adică apăsăm click stânga și am pus un punct. În cazul în care avem linii drepte, mergem până la capătul liniei și mai punem încă un punct. Vedeți? Am tras o linie. În cazul în care linia este puțin mai curbată, mergem puncticel după puncticel. Da? Eu nu o să stau să fac o treabă grozavă, așa că o să mă grăbesc puțin și o să fac și un mic act de magie. Așa, sper că v-a plăcut micul meu act de magie. Acum că terminăm selecția, o să vă explic cum să închideți această selecție. Și anume, mergeți peste primul punct pe care l-ați pus, da? Deci trebuie să ajungeți ultimul punct aproape de primul punct și ultimul punct pe care o să-l puneți va fi exact în interiorul primului punct. În momentul în care veți da penița peste primul punct, va apărea un cerculeț lângă peniță. Dați-o așa, click și vedeți că s-a închis selecția. Deși am folosit puterea butonului de pauză, nu am reușit, de fapt nu am făcut o selecție foarte bună, nu mai contează. Click dreapta în interiorul selecției și dăm Make a Selection. Asta va face ca să apară un panou unde voi veți da 3 pixeli și dați OK. În cazul în care trebuie să faceți selecții mai aspre, adică vârfuri ascuțite sau alte chestii drepte, nu trebuie linie curbată, îi dați 0, dar în cazul de față vă recomand să mergeți cu 3 pixeli. OK. Vedeți că mașina a fost încercuită sau obiectul pe care l-a selectat a fost încercuit de o linie punctată și acum dați Ctrl U. Asta va face să apară panoul de Hue and Saturation. În cazul în care nu mai aveți butonul de control, nu știu din ce cauză, mergeți la Image, Adjustments, Hue and Saturation și veți face exact același lucru, adică veți aduce panoul de Hue and Saturation. Așa, acum, dacă umblăm la Hue, vedeți că schimbați culoarea mașinii. Să zicem că vrem să facem un verde aprins, așa ceva. Da. Dacă umblăm la Saturation, vom da mașinii o tonalitate de gri sau obiectului pe care l-am selectat. Dacă îi dăm la plus 100, nu știu ce vom face, dar nu-mi place cum arată. La Lightness nu aveți de ce umbla, pentru că atât puteți face la Lightness. Nu cred că vreți să faceți asta. Sau dacă vreți, nu mă interesează. Ok. Și vedeți că am schimbat deja culoarea mașinii. Așa, acum Ctrl Copy, Ctrl V și am mai creat încă un layer. Așa, din nou Ctrl U sau Image, Adjustments, Hue and Saturation și de data asta dați Saturation la minus 100. Și veți spune acum, păi ce am rezolvat cu primul pas, pentru că degeaba am făcut mașina verde, dacă acum am făcut-o gri. Nu am făcut degeaba mașina gri, pentru că, având selectat Layer 1, mergem aici la Blending Mode sau ceva de genul, cred că se numește, unde scrie normal. Apăsăm și selectăm Soft Light. Vedeți? Acum mașina a căpătat un efect de Fast and Furious, nu știu cum să zic. Da? Vedeți, așa arăta înainte, așa arată acum, oricum, v-ați prins. Acum, selectăm din nou primul layer pe care l-am creat, în care am schimbat culoarea mașinii în verde, sau ce culoare a schimbat voi, și selectăm din nou pentul, dacă nu a rămas selectat, Ctrl Plus, și să zicem că vrem să schimbăm culoarea portierei. Selectați portiera, da? Tac, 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 și Ctrl U și schimbați culoarea portierei.
Dar să zicem că vrem să creăm un tribal pe mașină. Punem un punct și după aia al doilea punct îl punem, dar nu dăm drumul la mouse. Tragem de linie, de mouse și cu cât ne depărtăm mai mult de punctul inițial, cu atât linia care a apărut se va lungi și linia care s-a creat între cele două puncte se va curba. Da? Vedeți? Pac, pac, pac. Și așa puteți face selecții rotunde. Nu știu cum să spun. Oricum, să zicem că vrem să creăm o selecție care să arate ceva de genul ăsta. Vrem să facem un tribal sau ceva de genul. Nu știu, eu nu o să stau acum să fac un tribal sau flicker sau orice altceva, pentru că nu vreau să pierd timpul. Așa, să zicem că am terminat. Închidem selecția. Click dreapta, make a selection, 3, ok. Și acum din nou Ctrl-U, sau metoda cealaltă cu Image, Adjustments, Hue and Saturation și schimbăm culoarea selecției în albastru. Pam, pam. Dăm ok. Ctrl-D pentru a deselecta. Minus, Ctrl-minus, mă scuzați. Și am făcut și o chestie pe mașină care mai mult strică aspectul. Dar nu contează. Oricum, vreau să vă spun că această metodă nu funcționează în cazul non-culorilor, adică alb și negru, și nici în cazul derivatelor din non-culori, adică gri. De asta gențile au rămas tot gri, de asta capota a rămas capota grilul și cauciucurile au rămas tot negre. V-ați prins voi, nu mai trebuie să vă explic. Oricum, sper că v-a plăcut acest tutorial și dacă nu, asta e. Și pentru mai multe tutoriale vizitați țacapaca.com. La revedere!